În anii de pandemie a circulat știrea despre cum faimoasa gaură din stratul de ozon se micșorează, dar prea puțin a fost mediatizat și motivul, deși acest aspect este dovada că atunci când intervenim activ și coordonat pentru a corecta greșelile sistemice, natura reacționează pozitiv. În spațiul public, gazele cu efect de seră și zona de concentrație scăzută de ozon în stratosferă par a fi confundate în discursul celor care susțin cu îndrăjire că așa e natura. Dacă ninge iarna, dacă e frig în ianuarie, nu e cald, deci nu avem o problemă reală. Remarcabil este cum acest discurs a fost acceptat și este împrăștiat și de persoane neafiliate vreunui interes direct, care dintr-un motiv imposibil de justificat într-o manieră logică, au preluat o retorică nocivă și fac, gratuit și fără voia lor, reclamă chiar acelor industrii care refuză să se alinieze strategiilor de soluționare a problemei. Însă vina nu e a societății care în multe cazuri face parte din grupuri defavorizate, fără acces la educație de calitate, ci a celor care profită și în situații de criză chiar abuzează de aceste neajunsuri. Într-adevăr, clima Pământului nu a fost niciodată complet stabilă. Perioadele glaciare, epocile interglaciare, extincțiile masive, toate sunt consemnate în istoria geologică a planetei. Însă ceea ce face diferența nu e doar direcția schimbării, ci și viteza cu care aceasta are loc. Studiile din paleoclimatologie, domeniul care analizează clima trecutului pe baza ghețarilor, a sedimentelor marine, inelelor de copac sau coralilor, arată că în mod natural modificările climatice majore se petreceau de-a lungul a mii sau zeci de mii de ani. Schimbările erau lente, iar ecosistemele și speciile aveau timp să se adapteze. În urma Revoluției Industriale, în mai puțin de 200 de ani, concentrația din atmosferă de acumulări constante de gaze cu efect de seră, în special dioxid de carbon, metan și protoxid de azot, a crescut la niveluri nemai întâlnite în ultimele milioane de ani. Acestea captează căldura în atmosferă și modifică echilibrul energetic al planetei. Temperatura medie crește cu o viteză fără precedent în istoria umană. Problema nu e că se schimbă clima, ci că se schimbă din cauze antropice. Omenirea declanșează prin activități industriale un proces greu de controlat și la care ne va fi din ce în ce mai dificil să ne adaptăm. Fără o intervenție serioasă, sistemele climatice pot atinge puncte de cotitură, acele praguri după care revenirea devine foarte lentă sau procesul devine ireversibil. Iar la capătul acestei traiectorii ne așteaptă o lume fragmentată, instabilă și din ce în ce mai puțin favorabilă vieții așa cum o cunoaștem. Industriile care continuă să obțină profituri masive din combustibili fosili, știind foarte bine că epoca lor apune, exercită presiune financiară și mediatică asupra societății, inclusiv a celor pe care i-au adus în zona discursurilor lor toxice. În același timp, în culise, fac și ei pași mărunți spre industriile alternative, dar nu din convingere sau vreun sentiment de responsabilitate. E limpede pentru toți că situația e reală, dar asta nu îi împiedică să profite irresponsabil până la capăt, discreditând în spațiu public orice concurent care încearcă să facă tranziția în mod onest. Chiar dacă astfel ar putea periclita și ultima șansă de a asigura un viitor mai sustenabil și mai favorabil vieții pe această planetă. Pentru că o societate care înțelege problema și acționează constructiv nu le este utilă, însă o societate temătoare, bulversată, care simte efectele pe propria piele, dar nu poate identifica cauzele, o societate fără speranță, fără orizont, este ideală pentru un consum anxios și irațional. Cauzele au fost identificate și soluții există. Totodată, speranța că putem acționa este susținută și de modul în care am reușit să tratăm corectiv problema stratului de ozon. Dacă gazele cu efect de seră captează energia încălzind planeta, stratul de ozon are în schimb rolul de a bloca o parte din radiația ultravioletă emisă de soare, în special banda UVB, care este biologic activă și poate provoca arsuri, cancere de piele, slăbirea sistemului imunitar și poate afecta fotosinteza plantelor. Practic, stratul de ozon funcționează ca un filtru solar natural, esențial pentru viață. Ozonul stratosferic se formează când moleculele de oxigen absorb fotoni UVC, generând atomi de oxigen, care apoi se cuplează cu alte molecule de oxigen pentru a crea molecule de ozon. În echilibru, ozonul absorbe radiație UVB și se descompune exact cât să mențină un nivel stabil. În anii 70, cercetători ca Mario Molina și Sherwood Rowland au atras atenția că anumite substanțe chimice produse de om, în special clorofluorocarburile,
folosite în spray-uri, frigidere și aparate de aer condiționat, ajung în stratosferă, unde radiația UV le rupe și eliberează atomi de clor. Acești atomi acționează ca un catalizator destructiv. Un singur atom de clor poate distruge mii de molecule de ozon înainte să fie neutralizat. Procesul de distrugere este accelerat în condiții de frig extrem, cum sunt cele din primăvara polară antarctică. Acolo, pe suprafața particulelor de gheață din nori stratosferici, se formează reacții chimice ce generează forme foarte reactive de clor, care încep un ciclu rapid de distrugere a ozonului odată ce soarele reapare după iarnă. Așa a apărut celebra gaură din ozon, observată în fiecare primăvară australă deasupra Antarcticii, o zonă cu scăderi dramatice ale concentrației de ozon. În 1987, protocolul de la Montreal a dus la interzicerea progresivă a clorofluorocarburilor. A fost una dintre rarele situații în care consensul științific a fost acceptat rapid la nivel politic global. Rezultatele s-au văzut în timp. Stratul de ozon a început să se refacă, iar modelele climatice actuale estimează revenirea sa la nivelurile din 1980 între anii 2050 și 2070. De ce contează acest exemplu? Pentru că e dovada clară că intervenția politică și economică globală, ghidată de date științifice solide, funcționează. Nu a fost ușor, nu a fost ieftin și nici instantaneu, dar a fost posibil. Și totuși, în anii 90, erau destui care contestau realitatea acestor probleme, exact cum vedem astăzi în cazul încălzirii globale, dar rămâne una dintre puținele situații în care omenirea a acționat coordonat, bazat pe știință, un precedent clar. Dacă vrem, putem. Diferența e că acum, în criza climatică, mizele sunt mai mari, pentru că spre deosebire de clorofluorocarburi, care aveau un număr limitat de utilizări comerciale, combustibilii fosili sunt implicați în aproape toate procesele economice moderne. Schimbarea nu mai presupune doar înlocuirea unui compus chimic, ci implică regândirea infrastructurii energetice, a agriculturii, a mobilității, a consumului și mai ales presupune confruntarea cu un set de interese economice extrem de puternice, care controlează narațiunea publică. Dar lecția rămâne, natura nu iartă, dar răspunde și cooperează când nu o tratăm doar ca pe o resursă sau un dușman, ci ca pe un sistem viu, complex, care reflectă exact ce-i facem.